M-am uitat cu curiozitate, dar mi-amintesc că nu aveam pic de frică, pentru că am spus ori asta, ori eu aveam gânduri de sinucidere, asta e realitatea. Am spus nu mai pot, trăisem acolo ani de zile în Africa, viața nu e tocmai ușoară, s-au adunat multe. Ca un om când zice nu mai pot. Bucurii divine tuturor, eu sunt Mario și astăzi am invitat pe Andreea, care este o fată fenomenală pe care am cunoscut-o la un eveniment, la o fermă de fapt, a conștiinței, și de prima dată când am văzut-o, am văzut energia, fericirea și bucuria. Prima dată am văzut că chiar dacă se întâmplau lucruri care pe mine poate m-ar fi deranjat, că sărea un câine pe mine și m-ar fi murdărit, pe aia a bucurat-o și n-a avut nicio problemă și a înfruntat mai multe obstacole pentru a ajunge la fermă cu zâmbetul pe buze. Și îmi place deschiderea, puterea care o emană și bucuria și iubirea care curge prin ea de când o cunosc. Și îți mulțumesc, Andreea, că ai acceptat să facem acest podcast. Eu îți mulțumesc ție, Mariu. Andreea mă numesc, Andreea Pascaru, 36 de ani, din Timișoara, existență într-una din multe celelalte, aș spune eu, cred și cred cu tărie, nu doar din ce cred, ci din ceea ce văd. Una din multe celelalte existențe ale noastre ca suflete, ca atomi de inteligență puși aici cu scop, într-un plan divin mult prea complicat de înțeles pentru mintea terestră și pentru corpul fizic. Minunat! Cu ce te ocupi, Andreea, și cum ai început să te dezvolți? În urmă cu câțiva ani am avut un hotel, o casă de oaspeți în Zanzibar, în Africa, pentru mai mult timp, la care a trebuit să renunțăm acum 2 ani din cauza COVID-ului. Acolo am pierdut tot și când spun tot, am rămas doar cu casa în care locuim, de la o situație extrem de bună. După care am avut parte de o depresie extrem de puternică, unde am schimbat macazul complet al vieții mele și existenței în totalitate, de la plaje exotice, călătorii și Bentley-uri, Mercedes-uri și mașini de sume exorbitante. Am ajuns la o trezire spirituală masivă, bruscă și complet schimbătoare de vieți, unde nu-mi doresc nimic mai mult decât fericirea interioară. Am descoperit partea mai puțin văzută a vieții, partea spirituală, ceea ce nu se vede, ci se simte. Am studiat plantele medicinale în pădurea Amazonului. Acolo am avut parte de un tratament cu plante considerate remedii sacre în pădurea Amazonului, care m-au scos dintr-o depresie extrem de puternică, unde eu nu mai credeam că pot să ies la suprafață în niciun fel, pentru că acolo a fost extrem de dur, acea schimbare de macaz, de la tot la nimic, aproape nimic. După care am înțeles că nimic din afară, nimic ce vine din afara noastră nu ne poate satisface la fel de mult ca și acea iubire interioară, iubirea de sine. Am început să urmez calea pusnicilor, calea călugărilor, calea trezirii spirituale, acea știință numită holistică, ceea ce studiază uniunea în spirit. Pe perioada cât am fost plecată acolo în pădure,
Am trăit cu diferite triburi, am trăit cu cofanii din Columbia, cu Shipibo din Peru, am dormit cu ei în hamac, am băut apă din râu, ne-am spălat cu un anumit tip de săpun și atât, adică acolo a fost un regim de viață extrem de bazic, unde trebuia să ținem anumite diete. Am avut norocul să întâlnesc mai mulți maestri care măestresc într-un mod fabulos aceste remedii ancestrale sacre din linaj, din linia strămoșilor. Ei sunt aleși, lucrează 10 de ani pe toată durata vieții, de la 8, 10, 12 ani cu plantele. Wow. Și cu tot felul de semințe, cactus, venind de broscuțe și alte animale, plante sacre. Acești oameni cunosc secretele naturii și spun că există o plantă, o semință sau un cactus, orice fel de... pentru orice afecțiune a corpului, există o plantă care este răspunsul, remediul a ceea ce ni se întâmplă nouă. Și când spun absolut orice, se referă inclusiv cancer. Absolut orice afecțiune poate fi vindecată în natură. Doar că trăim într-un sistem în care lucrul ăsta nu ne permite, oarecum, pentru că Terra este o afacere, dacă ne gândim bine. Având în vedere nu doar lucrurile care se întâmplă de 2 ani sau mai mult, dar pe toate părțile. Industria farmaceutică, vaccinele, medicamente. Dacă ne gândim bine, cei mai mari vindecători în pădure și unde am studiat aceste remedii, spun că vindecătorii adevărați nu încasează bani. Asta ar însemna ca noi să avem un sistem medical unde să nu plătim deloc nimic niciodată pe durata vieții. Remediile există de pe vremea când nu existau banii, dacă ne gândim bine. Și în momentul de față fac tarot și lucrez ca și coach holistic pe platforma americană și sud-americană. Am mai multe platforme în spaniolă și engleză pe care activez momentan, unde după acele tratamente cu plante, aproximativ 6 luni apoi, după ce am început această activitate, am ajuns pe locul întâi, pe partea holistică, din 780 de oameni, timp de 7 luni, inclusiv luna aceasta. Fenomenal și felicitări pentru Mulțumesc frumos. acest lucru. Și urmărindu-ți parcursul pe care l-ai povestit, am observat că ai de la bogăție la sărăcie, dar voit ai făcut acest lucru. Și cum a fost atracția aceasta spre spiritual, spre divin? Cum a venit în viața ta, Andreea? Și A început forțat. Am văzut în acele ceremonii. Poate pot să fiu mai deschisă și să explic oamenilor că acele remedii sacre ancestrale implică un anumit tip de devotament. Ele sunt considerate oarecum interzise în mai multe zone ale globului, pentru că decalcifiază glanda pineală. În acele ceremonii necesită diete destul de bruște, aș spune eu, adică implică multă voință, trebuie corpul curățat, implică multă viziune, o persoană respectivă intră în anumite stări alterate de conștiință, unde poate călători astral, poate vedea entități, își poate vedea existențe anterioare, viitoare, poate vedea răni din trecut, intra în subconștient și așa mai departe. Am văzut la un moment dat, inclusiv din linia strămoșilor mei pe partea tatălui, lucruri pe care ei le-au făcut și care nu sunt foarte demne de a le povesti mai departe și care efectiv noi venim aici cu bună știință, pentru că în spirit avem parte de o iubire necondiționată fantastică, unde într-adevăr cu o lumină divină și o voință incredibilă venim să curățăm ce au făcut strămoșii noștri dinainte pentru iubirea și uniunea din spirit, pentru că noi știm că curățând acele lucruri, curățând pe altcineva, mă curăț pe mine, ajutând pe altcineva, mă ajut pe mine, iubind pe altcineva, mă iubesc pe mine. Și astfel am învățat uniunea în spirit,
În acele ceremonii am experimentat persoanele cu care eram în acele cercuri în pădure, deși erau fiecare în hamacul lui sau fiecare pe salteluța lui, pe locurile asignate, eram toți. Experimentez uniunea în spirit. În acele ceremonii mă uit la tine, Mario, și știu că tu ești eu. Dar nu doar știu, simt, văd și acele tipare neuronale se rup pur și simplu, în care noi credem în mod conștient că suntem separați. Că dacă tu acum te uiți la mine, tu zici că poate eu sunt separată de tine, eu sunt altă persoană. În acele ceremonii experimentez uniunea și nu este recomandat deloc interacțiunea în timpul ceremoniei, pentru că e un proces de introspecție extrem de dur uneori, în care noi suntem salvatorii noștri, noi suntem vindecătorii noștri și dacă cineva spune că doar un șaman ne poate vindeca, nu este adevărat. Fiecare om are puterea de a se autovindeca, un șaman sau un facilitator este doar o persoană care ne înmânează acea cale, pur și simplu îți arată calea. Dar toată munca e, în mod sigur, făcută de fiecare persoană în parte care face acele ceremonii. Este vorba de ceremonii de ayahuasca, probabil multe persoane au auzit vorbindu-se, dar multă lume nu cunoaște cu adevărat semnificația în sine. Sunt considerate plante interzise pe mai multe teritorii, nu sunt înțelese cu adevărat și am înțeles că chiar nici eu, ca persoană, nu am înțeles cu adevărat înainte să experimentez ceremoniile în sine. Nu știam ce se va întâmpla, ce conțin acele plante, după care am studiat, am citit, am cumpărat cărți în legătură cu acest subiect, am văzut oameni de știință, terapeuți pe holistică vorbind, medici, chiar și profesorul universitar Constantin Dulcan vorbește mult despre ayahuasca. Mai multe personalități care au studiat, au experimentat remediile acestea ancestrale. Da, revenind la subiect, în momentul de față asta fac, sunt coach holistic și fac tarot pe aceste platforme americane, unde într-adevăr am descoperit o altă parte pe care nu am crezut-o niciodată fiind posibilă. Ruptura a fost bruscă și a fost forțată la un nivel la care am ajuns la un moment al vieții mele în care orice făceam nu se mai putea sta în acel loc, pentru că nu era locul potrivit pentru mine la momentul potrivit. Atunci a trebuit să ne relocăm din Africa, să ne întoarcem acasă, pentru că erau alte lucruri de făcut. Pur și simplu ne-a fost arătată calea într-un fel mai mult sau mai puțin forțat, dar cu blândețe. Deci am învățat să renunț la acele situații materiale extrem de roz, da. Puțin forțat, dar ulterior am observat și am început după ce am înțeles că banii nu sunt atât de importanți, ei sunt importanți, da, ca să trăim, dar nu la nivelul la care banii nu trebuie să ne dețină pe noi. Dacă eu de mâine am 0 lei și astăzi am milioane, eu mâine, dacă am 0 lei, nu trebuie să fiu trist, ci detașat, pentru că ori îi am, ori nu îi am, eu trebuie să fiu același om integru, ori dacă eu nu sunt același om, banii mă dețin pe mine, nu eu dețin banii. Asta am înțeles din acele ceremonii, după ce am reușit să renunț la acea stare de depresie pentru că am pierdut acea stare materială. Abundența a început să vină din nou în viața mea, prin piața cripto, prin NFT-uri, am cunoscut anumite persoane, am început să investesc pe o platformă americană numită MT5, da, MetaTrader, unde pur și simplu banii au început să vină mai mult decât înainte. Mai mult decât înainte, când spun mai mult, mă refer aproape dublu decât înainte. Dar când am învățat și am înțeles că fericirea vine din interior doar prin intermediul acelor ceremonii, într-adevăr, nu spun că e calea tuturor, aceasta a fost calea mea, pur și simplu. Cred că mama este singura persoană care a văzut cu adevărat schimbarea din viața mea, pentru că am ajuns acasă de la primul trip, prima călătorie, da, unde am învățat despre ayahuasca și am plecat cu gânduri de sinucidere acolo și am venit spunându-i mamei eu nu mai am nicio problemă în viața asta. Banii erau tot pe 0 când m-am întors prima oară din Amazon, deci nu s-a schimbat nimic. Deci ai făcut prima călătorie
când erai falită. Absolut, sigur, da. Cu ultimii bani, pur și simplu. Deci, ai dat ultimii bani pe călătorie. Da, am vândut o mașină, da. Pentru că am spus că ori asta, ori nu mai vreau să fiu aici. Da. Wow. Da. Asta a fost calea mea. În momentul de față, da, am învățat să construiesc mai multe surse de venit pasiv. Am văzut în ceremonii, deci m-am văzut pur și simplu cu cărțile în mână și am știut în ceremonii unde să merg și ce să fac. Astfel am ajuns la acele platforme. Nu spun că am văzut numele platformelor în ceremonie, pur și simplu m-am văzut cu acele cărți, am știut ce este. Dacă cineva vreodată a experimentat o ceremonie ayahuasca sau bufo alvarius sau de orice fel remedii sacre ancestrale, va înțelege că ghizii noștri spirituali, îngeri și oricine are grijă de noi acolo, inclusiv sinele nostru superior, comunică prin imagini, gânduri, e pur și simplu telepatic. Tu, ca și când îți amintești un lucru, dar știi că gândul nu vine de la tine. Pur și simplu înțelegi că acel gând nu este al tău. Foarte des se întâmplă prin imagini și extrem de rar poți să auzi diferite lucruri. În momentul când am auzit diferite lucruri pot să spun că am urmat mai multe ceremonii ulterior am fost și am studiat cu mai multe triburi ca să învăț rețetele și felul în care ei onorează natura și aceste plante. Am învățat că nu este divinizare, este pur și simplu o modalitate. Ei consideră că fiecare plantă este un spirit, chiar și un spin, o plantă, o frunză, un copac sau un fir de iarbă. Totul este viu. Doar în momentul când el se transformă în acea parte maronie a frunzei, ea moare, da? Energia pleacă din ea, sau o iarbă când se usucă, la fel ca și un corp, nu? El are viață. Aceste remedii pentru mine au apărut într-o cumpănă a vieții mele în care nu am crezut că ceva în această viață mă va putea salva. Atât știu că la noi în Timișoara există o piață de lucruri așa, de mâna a doua, chiar și lucruri, antichități. Acolo merg mulți oameni cu tot felul de lucruri adunate, unde eu am găsit, merg des acolo, și am găsit o statuetă așa mică, cu 10 lei, un nativ american. El avea pene așa căzute în jos, înainte de acele ceremonii. Pur și simplu m-am uitat la el și n-am putut să mă despart de el. Am luat în mână și am înțeles că îl vreau, dar n-am înțeles de ce. Nu am avut nu am interacționat înainte cu aceste culturi native americane, nici de nord, nici de sud. Pe care în ceremonie acești strămoși ai oamenilor cu care eu am lucrat m-au învățat despre strămoșii mei și am înțeles karma de trădare a patriei noastre, a ceea ce s-a întâmplat. Am înțeles că la un moment dat eu voi trăi în munții noștri în România și am înțeles că voi învăța despre plantele de aici și cu câteva luni înainte să înțeleg acest lucru, am văzut, după care am ajuns la ferma conștiinței, unde există doi oameni care au oarecum purtarea și atitudinea a doi pusnici, da? Gianni și Geta, care ei studiază și știu despre plante și ei sunt doi oameni fenomenali pe care eu mi-am dorit și mi-am propus dinainte să-i cunosc și i-am cunoscut acolo. A fost o experiență extraordinară, am dormit în dom, am dormit afară din nou, pentru că am dormit în pădure mult timp cu indigenii afară, dar la temperaturi mult mai ridicate. A fost într-adevăr ceva magic și acolo ne-am și întâlnit. Prin urmare, aici suntem. Aici și acum. Aici și acum. Super. Cum vezi întâlnirea cu această plantă atunci când ai avut-o și în acest moment? Dacă dai o retrospectivă, prima dată când ai experimentat-o, ai văzut-o și în acest moment. La prima cupă, în momentul când mi s-a dat, într-adevăr este o cupă așa mică, să zic 20 de mililitri, la prima cupă, în fața primului pahar, m-am uitat cu curiozitate, dar mi-amintesc că nu aveam pic de frică, pentru că am spus ori asta, ori eu aveam gânduri de sinucidere, asta e realitatea. Am spus nu mai pot, trăisem acolo ani de zile în Africa, viața nu e tocmai ușoară, s-au adunat multe. Ca un om când zice nu mai pot. Curiozitate, nu foarte multă cunoaștere, nici măcar nu ținusem foarte multă dietă, pentru că eu ajunsesem la planta în sine
prin anumite persoane care nu cunoșteau foarte multe. Ei doar mi-au zis, uite, asta se face, așa e și, să zic, prima oară a fost curiozitate, deloc frică, decât mintea poate să blocheze în unele ceremonii. Dacă la primul pahar nu am văzut absolut nimic, decât mi-amintesc că mi-era pur și simplu rău, orice senzație a corpului. Poate să existe senzații de vomă și chiar poate să existe vomă sau alte funcții fiziologice ale corpului. Totul este vindecare și eliberare, căscat, plâns și așa mai departe. Am ajuns de la nu știu cine ești, ca spirit, ayahuasca, dragă plantă. Asta a fost prima mea experiență cu spiritele remediilor, plantelor sacre ancestrale. Nu știu cine ești, dar dacă crezi că mă poți ajuta, te rog să o faci pentru mine sau te rog ajută-mă. Nu pot să-mi dau seama. Țin minte că a fost oarecum o stare de curiozitate. Pot să spun că diferența între prima ceremonie și ziua de azi este de la cer la pământ, evident, o consider în momentul de față, nu divinizez, repet, nu există divinizare, decât știu că am ajuns prin marele nostru Maestru Iisus la plantă, pentru că 5 zile înainte să primesc acel mail retreat cu remedii ancestrale sacre, eu am plâns cu o cruce în mână și am spus: Iisuse, dacă ești acolo și mă auzi, fă ceva pentru mine. Eu nu prea cred și nu prea merg des la biserică, dar te rog, dacă tu crezi că poți să faci ceva pentru mine, fă. Și astfel am ajuns la acele ceremonii, unde din nou am cerut plantei, băi, să vină cineva, tribul, spiritele, ghizii, îngerii, să vină cineva, că eu nu mai pot. Așa am făcut, exact, am cerut ajutorul și ghidarea oricărei ființe de lumină care vibrează mai sus decât mine și care e acolo pentru binele meu superior și mă poate ajuta spre calea mea adevărată în această viață. Asta am cerut. E ca și când tu cunoști o persoană în prima zi și nu știi decât că o cheamă Andreea. Eu atât am știut că acel spirit se numește ayahuasca și nici nu știam sigur dacă chiar e o existență sau doar o plantă pe care, într-adevăr, ei au fiert-o și eu beau un ceai în fața unui cerc și unui foc și poate se va întâmpla ceva sau nu. După care viața mea a luat o turnură fabuloasă, de-a dreptul fabuloasă. De la 0 la 100 s-a întâmplat ca eu să mă cunosc cu planta, se pot purta conversații lungi cu planta, ea vine și explică, vine și arată de ce s-au întâmplat anumite lucruri. Uite de ce tu ai pierdut și mașini și hoteluri, pentru că erai legată de ele, pentru că nu ți-aduceau fericirea, pentru că le aveai și în clipa când nu le mai aveai, uite cum te aduceau. Prin urmare, ele te dețineau. Există multe aspecte pe partea întunericului și luminii pe care le-am văzut și sunt subiecte lungi de dezbătut și puțin complicat de înțeles, de asimilat, de crezut. În primul rând, în ceremonie am văzut că întunericul ne poate penetra prin partea materială. Cu cât ești mai detașat de partea materială, cu atât întunericul nu te poate atinge, pentru că prin smerenie și simplitate, modestie, întunericul nu are cum să te... Pur și simplu, tu dacă nu invidiezi pe cineva care are mai mulți bani ca tine, dacă nu dacă înțelegi persoanele, la ce nivel de conștiință sunt ei, de ce se poartă cum se poartă cu noi, nu mai există gânduri negative. Prin urmare, fiecare gând negativ este o entitate. Personal, așa am văzut, așa am simțit că invidia este o entitate, gelozia e o entitate, răutatea e o entitate, tristețea, depresia e o entitate, ceva care pune gheara, pune stăpânire pe noi, pe inima, pe sufletul nostru și ne face să credem că fără acele lucruri după care noi plângem și noi nu le putem atinge și nu le putem avea, nu putem trăi sau nu suntem fericiți. Nu o să zic că ceva ne face pe noi să credem acele lucruri, ci noi lăsăm acele lucruri să pună mâna pe noi. Ne punem atenția pe acele lucruri și uităm de noi înșine. Și ce sfaturi consider că ar putea oamenii care ascultă acest podcast să scape de lucrurile materiale, adică să pună mai mult preț pe lucruri materiale decât ce au pe interior. Și asta și observ câteodată la mine, că pun mai mult preț pe lucruri materiale decât pe interiorul meu. Și mai mult mă interesează să merg sau să am ceva fizic
decât o stare, poate. Sau, de fapt, acea lucru fizic îmi aduce o stare, dar fără să mă caut pe mine, poate. Setează-ți atenția pe intenție. Întotdeauna intenția, din ce am studiat eu, intenția este una dintre cele mai importante lucruri ca noi să ajungem unde dorim. Dacă mă gândesc la ceva, întâi trebuie să am intenția să obțin acel lucru sau să-l doresc. Și atunci, atenție, intenție, emoție, da? Afirmație. Te gândești la ceva, setezi atenția, intenția, ce vreau să fac, ajută-mă, cere ajutorul entităților de lumină, îngerilor, ghizilor, arhangheli. Cred cu tărie, cred și recunosc existența acelor entități de lumină, îngeri, arhangheli, heruvim, serafim, toți sunt pe... Există o ierarhie pe partea cealaltă. Nimeni nu o poate nega, mai ales cei care au fost pe partea cealaltă. În călătorii, în astral, există o sumedenie de oameni care pot ajunge la acea stare alfa în care pur și simplu sufletul se desparte de trup. Aici sunt discuții foarte hard, aș spune, da? Pentru că... care mintea umană nu le-ar putea înțelege. Exact. Eu aș spune prin meditație, simplu prin meditație. Există meditații ghidate pe YouTube unde putem accesa registrele akashice, dar alea sunt de, pentru, să zic așa, avansați. Cine vrea să înceapă de la, da, ca începător sau de la, pur și simplu, primul pas, dacă eu îmi setez atenția pe intenție, atenția mea este bună. Intenția e ca mâna să ia acest lanț, da? Deci atenția mea este pe intenție. Intenția e ca mâna să ia lanțul. Cum se pot curăța oamenii de aceste voințe, de gânduri? Să seteze atenția pe intenție. Adică eu vreau acum să fac un anumit lucru. Prin meditație, prin afirmații. Credința este ceea ce face lucrurile să se întâmple. Și astea sunt oarecum... Multă lume ar spune că sunt doar niște zicale de dezvoltare personală, dar le-am trăit pe pielea mea în ceremonii, după ceremonii. Și ele există doar pentru un anumit timp în viața ta. Adică tu urmezi un tratament care se întâmplă doar în interiorul tău, nimeni nu face de fapt nimic pentru tine decât tu. Acei șamani, facilitatori spun mulțumește ție pentru că tu ai făcut tot și cred cu tărie că eu am făcut tot. Prin urmare, cine vrea să urmeze, evident, calea trezirii spirituale sau o persoană care nu este deocamdată la nivelul de conștiință unde să poată înțelege aceste schimbări energetice, pentru că sunt mai multe câmpuri vibraționale unde noi ne schimbăm pur și simplu în mai multe realități fără să ne dăm seama. Gravităm, ca să zic așa, ne mutăm în mod constant. Unde se duce mintea, atenția, intenția. Pur și simplu, dacă eu întorc capul și mă gândesc pentru 5 minute la lucrurile întunecate din viața mea, ele vor veni tot mai multe, pentru că astfel eu le atrag. Da. Dar una este când spun lucrurile acestea și alta este când le vezi cu ochii tăi, pentru că există anumite viziuni acolo unde le-am văzut. Vorbesc de unde le-am văzut, nu de unde le-am citit. Înainte de aceste tratamente am fost doar o fată normală care nu avea niciun fel de cunoștințe pe partea holistică, trezirea spirituală. M-am apropiat mult de biserică, m-am apropiat de tot ce înseamnă. Am început să studiez sfinți, Sfântul Ciprian, alchimistul, Sfântul Spiridon, care este alchimistul, și Sfântul Ciprian, care a fost un mare vrăjitor întunecat și el a decis să treacă în lumină. Am văzut aceste lucruri în ceremonii, după care le-am studiat online, pentru că nu am cărți, dar le studiez online. Și am înțeles cum entitățile de întuneric trec în lumină și invers, în mod constant. În fizic și non-fizic există un joc de energie constant, că de aceea există și soarele, luna, femeia, bărbatul, alb-negru, da? Pur și simplu dualitatea. Dar totodată pot spune că acesta este punctul meu de vedere și realitatea mea. Care este adevărul? Adevărul este adevărul tău, adevărul meu, fiecare are adevărul lui. Și e tot adevăr, pentru că dacă el crede cu tărie că acela este adevărul lui, așa va fi. Da. Și tot legat de intenție, atenție și emoție. Cum poate un om care, în ziua de azi, din câte am observat, adică oamenii pun atenția pe lucruri materiale, nu pun atenția pe ceva spiritual, fiindcă n-au văzut asta la nimeni în primul rând. Și au văzut numai vanitate,
au văzut eu să fiu cel mai tare, eu să fiu cel mai bine, eu să am cei mai mulți bani, adică numai despre ei. Și tu cum ai ajuns la conștientizarea să fii și pentru alții? Cum ziceai mai devreme, înainte să începem podcastul, de smerenie, de să te dăruiești, să dai de la tine la alții, adică să te pui poate pe tine pe al doilea loc și să-l pui pe celălalt în fața ta. Cum ți-ai dezvoltat această capacitate? După cum spuneam, există o infinitate de căi, fiecare are calea lui. Cred cu tărie că trezirea spirituală se întâmplă cel mai des prin suferință. Oamenii vor învăța doar prin suferință. Noi, toți, ne învățăm lecțiile cel mai pe calea cea grea. Noi nu învățăm cu frumosul când ni se spune, doar când suferim, din păcate, majoritatea. Personal, astfel am învățat prin suferință. Am trăit în Africa mai mult timp, unde am lucrat în orfelinate, am făcut voluntariat în mai multe centre de plasament, unde am obținut și custodia unei fetițe de origine tanzaniană. Nu-mi doream să adopt, s-a întâmplat, acolo am învățat să dăruiesc, unde am înțeles că totuși cel mai important lucru în viață este acest lucru minunat, a dărui. Și prin a dărui, dăruiești, ți se dăruiește. Mai există un lucru foarte important, ai spus că totuși cum reușesc acei oameni care nu au niciun... Sufletele noastre vin aici de mai multe ori, oricât de greu ar fi de crezut, ele chiar vin de mai multe ori și nu doar aici, pe alte planuri, existențe, planete și așa mai departe. Ei vor învăța, dacă nu în această viață, în multe altele. Sunt suflete multe, care vin și pleacă tot așa cum au venit. Neînvățând acele lecții, ei își adaugă la lecțiile de viață când se reîntorc în alte vieți. Cred că cu toții am văzut persoane care au ajuns la sfârșitul vieții sau au plecat fără să învețe iertarea, care este cea mai mare lecție a existențelor, tuturor existențelor, iertarea și iubirea necondiționată. Dacă ei nu ajung să învețe acum, vor învăța mai mult, ca sigur. Trebuie să-i susținem, să-i iubim exact așa cum sunt, să-i înțelegem că un suflet care e la un anumit nivel de conștiință este ca un copil, să spunem, dacă eu am trăit doar poate o viață sau două sau trei și sunt un suflet tânăr, poate că îți fac ție niște lucruri rele. Tu vrei să mă înveți pe mine iubirea și iubirea necondiționată, detașarea, dar eu sunt ca un copil. E ca și când mă pui pe mine copil să învăț matematică de universitate. Eu nu știu. Sau să vorbesc 7 limbi când eu poate sunt un copil. E exact aceeași explicație. Oamenii vor învăța doar dacă vor și dacă au posibilitatea și nivelul de conștiință din trăirile, din experiențele de viață care le-au avut în prealabil. Dacă eu trăiesc toată viața într-o peșteră, în 4 pereți și văd doar niște umbre, eu nu știu ce este în afară de acele umbre, pentru că eu nu le-am trăit. Prin urmare, doar existența și experiența de viață ne învață. Și ea, în general, se soluționează cu suferință, pentru că nu cunosc foarte multe persoane care îmi pot spune în viața asta că sunt pe deplin fericite. Decât... Te rog. Decât? Poate anumite suflete care au ajuns la capătul ciclurilor de încarnări și cum a fost, uite, până și Marele Maestru Iisus, Buddha, David, acești profeți și mari îndrumători spirituali care se spune că au ajuns la capătul ciclurilor de încarnare și erau atât de evoluați spiritual că au obținut iluminarea spirituală, da? Care este un fel de mântuire, cum spune religia, că se întâmplă, da? Mântuirea sufletului, gloria divină. Eu cred cu tărie că se poate ajunge acolo și în momentul acela se elimină suferința. Nu că se elimină suferința, ci înveți să nu te mai zbați, le accepti, le lași să vină așa cum sunt, le înțelegi, le transcenzi, știi că ai venit aici să acumulezi, să înveți, să dăruiești și totodată să iei, pentru că iei cunoștință. Care este cea mai mare suferință pe care ai trăit-o, Andreea? Anii în care am trăit în Africa și am fost oarecum tratați. Oamenii în anumite țări în Africa sunt extrem nu au parte de educație, au o expunere extrem de bazică, unde
ei au lipsă de empatie. Empatia pentru ei este ceva străin și atunci te vor trata într-un fel. Acolo am trăit rasism la cote extrem de înalte și nu aș putea să-ți dau un moment exact în care eu am trăit ceva extrem de... Dar au fost cu siguranță acei ani în Africa unde noi am fost tratați exact cum trăiau africanii anilor 1900 în America. Era greu să stai la un loc cu ei în același autobuz, că te batjocoreau, râdeau, te dădeau jos din autobuz. Mergi cu mașina pe stradă și ești amendat la toate colțurile, nu poți să pleci de acolo, te arestează, zice că ești alb în țara lor și ei fac ce vor în guvernul lor. Cred că acei ani acolo au fost totuși, au făcut parte din perioada unde am suferit cel mai mult în această existență. Și care a fost motivația de a sta acolo în continuare, chiar dacă ai suferit cel mai mult? Ce te-a îndemnat să stai acolo? Bingo! Păi ce? M-am făcut să sufăr pentru bani. Deci mă condiționau banii, că făceam bani acolo. Vezi ce întrebare bună! Nu te-ai gândit că puteai să faci asta și acasă, în România? Dar dacă eu îți spun acum că ai face 20.000 de euro pe lună, cum îi faci? Pe altă cale decât cea pe care poate îi faci acum. Pe altă cale, știi? Nu știi, că dacă ai ști, ai face. Prin urmare, nici eu nu știam atunci. Și atunci, da, am suferit în acea țară ca să fac bani. Aveam și o fetiță pe care, la momentul respectiv, nu puteam să iau acasă pentru că nu erau actele finalizate și ea spunea în fiecare zi nu pleca fără mine. Îmi doream să plec acasă în fiecare zi a vieții mele. După câți ani de zile îți doreai să pleci acasă, Andreea? După 2 și am plecat după 5. Deci am trăit 3 ani în felul acesta. Cam acei 3 ani au fost cea mai mare suferință a vieții mele, da. Și ce ai învățat din această experiență de 5 ani de zile de suferință, poate și de experiența oamenilor de acolo? Care a fost experiența care ai Am acumulat-o? învățat să nu mă condiționez. Am învățat că pot să dețin bani, dar să nu mă dețină banii pe mine. Am învățat că dacă mă fac pe mine să sufăr pentru bani, este pentru că iubesc banii mai mult decât mă iubesc pe mine, prin urmare nu am iubire de sine. Dacă eu nu am iubire de sine, cum mă aștept să mă iubească cei din jur? Evident, am oglindit acea parte în persoanele cu care am avut de-a face în locul unde locuiam eu în Africa. Am oglindit asta. Dacă eu nu mă iubeam pe mine, că stăteam acolo și sufeream ca să fac bani, ei se purtau cu mine cum mă purtam și eu cu mine. Când am înțeles că mi s-au luat banii cu forța ca să înțeleg acele lucruri, Cum ți s-au luat banii cu forța? a venit COVID-ul și am pierdut toți banii și băgam bani din buzunar ca să funcționeze acel mic hotel. Nu mai venea nimeni. Timp de 2 ani am stat și așteptam și nu se mai deschideau granițele. Când s-au deschis granițele, nu mai veneau oameni. Exista chirie, existau bani de întreținere, existau tot felul de autorități care veneau și corupția în acele țări e la un nivel... Dacă noi credem că trăim într-o țară disfuncțională, cineva ar trebui să mai călătorească în acele locuri ca să vadă cu adevărat abuz pe toate nivelele, din toate punctele de vedere. Cum ai ajuns în aceste țări? Într-o dimineață, Da. acum mulți ani, pur și simplu am avut un gând că am călătorit cam prin toate locurile și colțurile lumii. Fusesem prin America, am vizitat tot felul de state și mai mult sau mai puțin Europa, însă nu văzusem partea mai puțin dezvoltată a globului. Și am zis, hai să merg totuși în Africa, dar ce să fac acolo? Vorbind engleză fluent, am considerat că ar fi util pentru mine să urmez un program de voluntariat de tip studențesc. Acea agenție creează programe pentru voluntari unde se lucrează cu program de luni până vineri în centre de plasament, spitale, orfelinate și centre de adăpost pentru copii din triburi, diferite triburi din diferite țări în Africa. Am sunat la acea agenție din Anglia. Mi-au spus pur și simplu, uite, avem 3 obiective în momentul de față, Ghana, Kenya și Tanzania, ce alegi? Am ales Tanzania, că am sperat, poate mă trimit în Zanzibar. N-a fost așa, am mers în Kilimanjaro. Deci punctul în care vei lucra
alegi doar țara, nu alegi și locația. Ei îți dau locația exact din punct de vedere militar, aș spune. Deci pur și simplu îți trimite un mail cu locația. Trebuie să mergi acolo. Se face un set, o schemă de vaccinare destul de complexă, pe care în 2 săptămâni în 2 săptămâni și jumătate am fost în Kilimanjaro. Că sufletul meu, sinele meu superior m-a trezit de dimineață și a zis acolo trebuie să mergi, că ai nevoie să înțelegi ce înseamnă detașarea. Cred că smerenia, detașarea și modestia sunt 3 lucruri cu care, într-adevăr, devii infinit, universal, nu știu dacă te mai poate atinge ceva decât în momentul când tu lași să fii afectat de anumite lucruri. În momentul când ești detașat de material, nu mai există invidie, nu mai există gelozie, nu mai există răutate față de aproape, te bucuri pentru el dacă el își dorește asta. În momentul când ai smerenie, îți onorezi aproapele, nu te duci îngânfat în fața lui. În momentul când ai modestie, poți trăi și cu apă cu făină, care este ugali, cum am mâncat acolo în orfelinat timp de mai mult timp, sau fasole cu orez, sau fructe. În pădure mâncam numai ciontaduro, sau extrem de basic, da? Bei apă și mănânci poate de 2 ori pe zi, poate. Am părut scurt pentru că ne spălam extrem de rar. Existau puncte unde era apă o dată pe săptămână. Acolo eram rasă, nu aveam părul așa lung ca acum. Acolo am ținut și post negru de 6-8 zile. În momentul de față. În acele 2 săptămâni cât ai stat? În Africa? Da. În Africa am stat 4 ani jumate. Când ai fost prima dată în Kilimanjaro? Nu, eu vorbesc despre... doar o dată. N-am fost doar o dată. Eu am călătorit, am mers în mai multe programe. Eu îți povestesc doar despre primul. Da, despre primul. Nu, îți povestesc așa, dintr-unul într-altul, experiența de acolo. Da. Nu. Când am ajuns în primul centru de plasament, am aterizat. Primul sentiment a fost frică, pentru că uneori în Kilimanjaro nu sunt mulți turiști și atunci oamenii vin la tine și fac așa și zic, ce-i cu... Există copii care nu au mai văzut Nu au mai văzut oameni? Albi. Există copii care nu au expunere foarte multă. Nu vorbesc de Arusha, de orașul cel mai apropiat de Kilimanjaro, vorbesc de suburbii, unde într-adevăr oamenii există adulți sau bătrâni care nu știu să citească, să scrie. Extrem de puțină expunere. Ei cunosc foarte mult, la ei este tot ca activitate șamanismul și voodoo, da? Deci ei cam trăiesc, se cheamă witch doctor, adică doctor vrăjitor. Foarte puține spitale. Dacă ajungi să mergi la spital este pentru că chiar trebuie să fii operat și nu se folosesc de multe ori anestezic. Condiții de bază extrem de dure și trebuie să ai o stare de spirit extrem de ridicată, o vibrație ridicată ca să găsești, să vezi lucrurile dintr-o dimensiune mai frumoasă, să înțelegi de ce acele spirite sunt acolo, să experimenteze astfel de lucruri. Și totuși te învață un lucru extraordinar, fericirea în simplitate. Marea majoritate este extrem de fericită așa cum sunt. Ei nu plătesc impozite, primesc oarecum de la turiști tot felul de lucruri, cade mango din copac, cade avocado, sunt pur și simplu, trăiesc din natură, aș spune autosustenabil. Nu plătesc impozite, puțini oameni lucrează la ei și dacă lucrează o persoană, trăiesc 30 de oameni din acea familie și vecini din banii acelei persoane. Ne învață niște lecții extraordinare de iubirea aproapelui. Atât de bazic, atât de puține expunere și totuși eu ar trebui să lucrez, mai am mult de lucru să ajung acolo, ca eu în momentul de față să lucrez, oricât de detașată mă consider de material, să lucrez ca să întrețin 30 de oameni din familia mea și nimeni să nu facă, dar există alte posibilități acolo. Adică poate că 10 oameni lucrează la o bancă, alți 10 lucrează, da, există minimul de minim într-un oraș la câteva suburbii, unde marea majoritate fac agricultură sau au animale, triburile de Masai, de Kikuyu și Nchaga au vite și capre. Cam cu asta trăiesc și le țin doar pentru nunți sau Crăciun, să zic, de 2 ori pe an, când într-adevăr există un festin adevărat. În rest, trăiesc cu ugali, este o apă cu făină, ca un fel de mămăligă. Da. Ei trăiesc cu ugali,
orez și fasole, boabe. Cam asta e dieta de bază. Și totuși, îmi dau o lecție de fericire cu adevărat necondiționată. Într-o zi îmi amintesc că lucram la hotelul nostru și eram supărată că veneau taxe, nu mai mergea spre sfârșit, când deja eram pe minus mult și începuse marea decădere, să spun așa. Da. Unul dintre angajați mi-a spus că sunt o risipă de piele albă. Știi ce înseamnă asta? Că m-am născut albă și eu mai găsesc motive să fiu deprimată. Adică tu ești albă, gândește-te că asta înseamnă că ei atât de mult prețuiesc pielea albă, că dacă ei s-ar fi născut albi, n-ar fi niciun moment al vieții lor nefericit. Și acolo eu m-am gândit mult timp la acea afirmație. Pentru că am înțeles că eu am crezut că sunt într-o stare nu atât de bună cum îmi doresc, sau într-o stare, da? Și mi-a dat o lecție mare acel băiat. Deci acolo ai învățat Detașarea. smerenia. Acolo am învățat să plec capul și să... Când spun să plec capul, nu înseamnă umilință sau... Spun pur și simplu simplitate, modestie. Onorez aproapele la fel de mult ca pe mine. Exact așa. Nu mai mult, nu mai puțin. La fel de mult ca pe mine, pentru că suntem exact unul și același. Uniunea în spirit ar fi primul lucru pe care fiecare ființă vie ar trebui să experimenteze. Animalele, de aceea ne iubesc necondiționat. Căței, pisicile și așa mai departe. Chiar și un vițel. Deci un vițel, am văzut la sat acolo, că el de multe ori acționează ca un cățel. El știe ce este afecțiunea, el se joacă, vine și pur și simplu se pune așa lângă, așteaptă afecțiune. Ei sunt în 4D, ei înțeleg iubirea necondiționată. Animalele sunt de multe ori mult mai curate decât noi. Pentru ce ești recunoscătoare, Andreea? În primul rând pentru respirație, pentru viață, pentru oportunitatea de a fi trimisă aici să învăț acele lucruri. Pentru că acum 2 ani nu voiam decât să mor și în ziua de azi, de la acea stare de zero unde eu voiam doar să mor, mă rog doar ca în creația și mă rog ca eu să mă iert pentru ceea ce am putut să cred în acel moment, pentru că spuneam de ce mi se întâmplă mie aceste lucruri, pentru că nu le vedeam. Sunt recunoscătoare pentru oportunități, pentru lecții, pentru toți acei mari maestri, oameni care au venit în viața mea și m-au făcut să sufăr aparent. Pentru că, de fapt, ei mi-au dăruit multe lecții și acele lecții sunt nu doar lecții, ci și binecuvântări. Fără ei eu nu puteam să fiu omul de azi. Toate acele persoane care m-au batjocorit, care m-au pus la pământ, toate acele persoane care râdeau de mine când plângeam, toți acei oameni care m-au părăsit când aveam nevoie, pentru că am înțeles că tot ceea ce avem nevoie este în interiorul nostru și după aceea găsim în exterior. Am înțeles că dacă îmi doresc un iubit, nu trebuie să fiu fericită doar dacă el este lângă mine. Îl pot iubi și de oriunde și orice alege el, dar întâi trebuie să mă iubesc pe mine și adiacent, când eu sunt fericită, pot fi fericită lângă el în nicio altă situație. O enciclopedie întreagă aici, dragă Andreea, prin experiențele de viață prin care ai trecut, prin fel și fel de experiențe, în fel și fel de țări fenomenale. Wow. Pot fi recunoscătoare pentru absolut fiecare moment din viața mea în cei 36 de ani de când sunt Andreea și celelalte existențe de care nu mi-amintesc și celelalte de care mi-amintesc. Pentru toate acestea pot fi recunoscătoare și pentru cele care vor veni, dacă vor veni, deși cred că au fost deja, pentru că timpul nu este liniar și ele se pot întâmpla. Nu există după cum ai spus tu mai devreme, este un paradox inexplicabil. Pot fi recunoscătoare pentru tot ceea ce este spiritul meu și toate celelalte în armonie cu tot ceea ce suntem toți, absolut. Și tot e puțin complicat de explicat. Sunt recunoscătoare pentru tot ceea ce va urma și tot ceea ce învață aproapele meu, adică sunt recunoscătoare până și pentru ce înveți tu în momentul de față sau ce vei învăța. Până și pentru aia mulțumesc creației, pentru că astăzi tu ești un Mario și mâine vei fi în totalitate un alt Mario. Chiar și după o respirație, după fiecare cuvânt, tu înveți mai mult, ești alt Mario,
Eu știind că tu ești eu și eu sunt tu, eu pot doar să fiu recunoscătoare pentru Mario că evoluează. Sau să încerc să-l ajut când involuează. Să fiu tristă, nu, pentru că nu pot să fiu tristă când ți se întâmplă lucruri rele, ci doar să gândesc pozitiv și să încerc să te ridic ca tu să nu mai fii în acele situații joase, vibraționale, da? Dacă ți se întâmplă ceva mai puțin benefic aparent, pentru că și ele sunt benefice. Acele lucruri, contrastele când apar, stările joase, sunt supărată astăzi că nu am nu știu ce. Starea aia mă învață ceva, doar că nu se vede acum. Și aș sugera tuturor sufletelor care ascultă azi, dacă la un moment dat se vor conecta cu acest podcast, oricât de jos s-ar simți vibrațional, să înceapă prin recunoștință. Setează-ți atenția pe intenție. Care să fie intenția? Să fiu recunoscător, pentru că prin recunoștință se vor ridica din orice stare de depresie, de tristețe, de neavuție, de lipsuri, de frustrări, de ceea ce a persoana are mai mult sau poate de ceea ce a persoana mi-a făcut ceva. Găsește puncte pozitive, fii recunoscător pentru orice momente frumoase ți-a oferit acea persoană. Chiar și pentru cele mai puțin frumoase, pentru că ele învață ceva, acele momente te învață. Eu sunt recunoscătoare pentru acele persoane care au râs de mine în acel autobuz pentru că am înțeles că ele m-au făcut mult mai puternică. E în momentul de față, în momentul când cineva vine cu un contrast către mine, știu cum să fac față acelui contrast pentru că ei deja m-au antrenat. Dacă în armată un comandant vine și te pune să mergi târâș, e un lucru greu, dar el te învață ceva acolo prin lucrurile acelea grele. Data viitoare tu vei ști cum să mergi târâș sau vei ști cum să urmezi un anume antrenament. Oricât de greu ar părea. Dumnezeu nu ne vrea răul și Dumnezeu nu ne va lăsa niciodată. Dacă cineva crede că Dumnezeu pedepsește sau raiul și iadul este oferit după ceea ce facem noi ca suflete și dacă facem lucrurile ajungem în iad, ei bine, nu Dumnezeu ne trimite acolo. El este un nivel energetic, vibrațional, unde sufletul nostru stă, se pune, el se auto-judecă. Nimeni nu vine să spună tu, Mario, ai făcut acele lucruri și prin urmare te trimit undeva unde o să-ți fie rău după moarte, care este de fapt o renaștere. Este schimbul pur și simplu energetic, este un shift, e un schimb energetic. Lăsăm corpul fizic și sufletul se mută altundeva, pentru că noi suntem legați energetic printr-un cordon de argint, un cordon energetic, sufletul de trup. Noi ne trimitem singuri pentru că știm ce am făcut. Noi ajungem acolo în pur pozitiv. Biblia spune unde nu este durere, nici întristare, nici suspin. Prin urmare, este un pur pozitiv, stare vibrațională, unde noi zicem, hopa, am făcut o grămadă de lucruri care nu sunt tocmai demne de aproapele meu. Poate că am vorbit urât de cineva, poate că am fost invidios, poate că am furat ceva la un moment dat, poate că cineva mi-a furat și i-am avut gânduri urâte toată viața. Sunt foarte multe situații și altele mult mai grave, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin. Se referă la starea pur pozitivă după tranziție. Pentru că unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, se referă la iubirea, la starea aceea de pur pozitiv care se simte în momentul când mintea se dizolvă, pentru că în acele ceremonii și în acele studii pe care eu le-am urmat în pădurea Amazonului, am experimentat această stare în călătorii astrale. Acolo îți vezi corpul de sus, pur și simplu pleci și îți vezi corpul întins în pădure și te duci în sus. Pe măsură ce te ridici, nivelul de iubire, compasiune și, aș putea spune, iubire care nu se poate explica în corpul fizic sau mintea fizică, nu o poate percepe, pentru că ea nu există. Noi spunem că iubim, dar noi iubim condiționat. Eu te iubesc doar dacă faci aia sau faci aia sau faci un anumit lucru. Noi dacă iubim o persoană, trebuie să o iubim așa cum e, pentru că dacă mie îmi place cafeaua cu lapte, eu nu-i voi spune cafelei sau nu voi bea cafeaua neagră. O beau cu lapte că așa mi-o place. Prin urmare, ce este iubirea? Eu trebuie să te iubesc pe tine exact așa cum ești. Dacă încep să-ți spun, Mario, trebuie să-ți schimbi aparența, trebuie să-ți schimbi atitudinea, nu mai iubesc acel Mario.
Noi doar cerem, nu iubim cu adevărat. Și acea iubire necondiționată din spirit, gândește-te cum venim noi aici ca să curățăm generații din trecut. Există suflete care vin aici, există strămoși care se reîncarnează în acele familii, în aceleași familii pentru a curăța karma din trecut. Ele vin și suferă voit doar din iubire necondiționată pentru aproape, pentru acel întreg, pentru că el știe că curățând se curăță, iubind se iubește. Iubind va avea parte de iubire, pentru că este un întreg. Acolo este un întreg care știe că funcționează în felul următor. Eu sunt mâna stângă, tu ești mâna dreaptă, poate că o altă persoană este ochiul, capul, urechea și așa mai departe. Noi suntem manifestarea lui Dumnezeu pe pământ. Prin urmare, dacă noi toți suntem un întreg, noi facem parte din ce? Din Dumnezeu. Noi suntem copiii lui Dumnezeu, creația Lui. Deci mici Dumnezei. Oricât de greu ar fi de interpretat, noi suntem ființe divine. De aceea, nu mai departe și tu când spui bucurii divine. Acea afirmație te va duce pe culmi extrem de înalte de vibrație, pentru că este puterea cuvântului la început, este cuvântul. Și atunci cum să iasă oamenii din acele stări vibraționale joase sau atașament? Setează-ți atenția pe intenție, gândul, cuvântul. Astfel manifestăm, aducem din puterea manifestării, legea atracției, funcționează într-un anumit fel. Oamenii zic, da, eu am zis mult, eu m-am gândit mult, dar este intenție, este atenție, intenție și emoție. Dacă nu simți acea emoție, dacă nu spui mulțumesc înainte ca ea să ajungă, e foarte puțin probabil ca noi să ajungem să manifestăm acele lucruri pe care spunem că noi credem în legea atracției. Dar există mulți îndrumători spirituali care spune vei vedea acel lucru când vei crede în el. Da. Și crezând, atunci vine emoția, pentru că tu crezi cu adevărat și simți această stare de recunoștință și zici îți mulțumesc, Doamne, că eu am, nu știu ce să zic un exemplu acum, că am vindecat 1000 de oameni, dar poate eu încă nu i-am vindecat, dar starea aceea de recunoștință care eu o manifest în univers, universul doar răspunde la nivelul tău de vibrație, la felul tău de a vibra. El nu-ți va bine, universul este Dumnezeu, creația, sursa primordială. Dacă noi vibrăm jos, universul înțelege că noi asta ne dorim. Și Dumnezeu ce zice? Ești trist? Păi înseamnă că asta-ți dorești. Eu răspund telepatic la ceea ce tu ești, ce tu-ți dorești. Astfel funcționează și oglinzile. De asta spuneam că eu, neiubindu-mă pe mine la momentul în care trăiam în Africa, acei oameni mi arătau mie cât de mult mă iubesc eu, așa de mult mă iubeau ei pe mine cum mă iubeam eu. Așa se pot ridica oamenii din acele stări, chiar și de atașament, de depresie. Vreau bani, nu mă iubește X, m-a părăsit soția sau soțul, copiii, se poartă urât cu mine. Stări de recunoștință. Se schimbă nivelul vibrațional al acelui spirit, acelui suflet care e legat de trup, orice persoană. Indiferent că este minor, major, femeie, bărbat sau ce a făcut în trecut, nu contează. Schimbă-ți vibrația, găsește stări de recunoștință, momente de recunoștință, fă bine oamenilor și bine faci, bine găsești. Cere și ți se va da. Setează-ți atenția pe intenție. Intenția mea este să fac. Chiar și lucrurile materiale putem să le obținem. Nu este un lucru rău să le avem. Dar în niciun fel ele nu trebuie să ne dețină. Da, mi-am dorit abundență din nou, am găsit abundența din nou, dar am chemat-o și am fost recunoscătoare înainte, pe zero am fost recunoscătoare pentru ce am avut și pentru ce știam că va veni. Știam că va veni pentru că am și văzut în ceremonii. Și am văzut și unde să investesc în ceremonii. Dar este un ajutor. Noi putem face asta doar din meditație, doar din puterea minții. Cel mai mare maestru al nostru este mintea, dar și cel mai mare dușman. Încă o dată, este doar viziunea mea. Calea, adevărul și viața. Iisus spunea, eu sunt calea, adevărul și viața. Dar la ce se referea prin asta? Fiecare este adevărul lui. Ce credea, aia primește. Da, eu consider, cere și ți se va da. Eu consider că dacă noi suntem deprimați și suntem jos vibrațional și zic, uite la ăla ce mi-a făcut și menționez acele lucruri și mă gândesc la ele, ele vor veni în continuare. Știi cum se spune vorba românului? Că relele nu vin singure, vin câte 3 sau... Da, ele vin și nu câte... Uneori vin așa, ploaie de ele. Tocmai pentru că ne gândim la ele. Gândurile devin. Cred totuși că a dărui este cel mai mare dar al vieții și totodată cu
actul de a dărui vin cele mai mari binecuvântări. Asta este și premiza acestui canal. Dăruim vei dobândi. Asta a fost premiza și intenția cu care am plecat pentru a face acest canal de YouTube. Dărui vei primi cu siguranță, dar intenția este de a dărui necondiționat. Mai există o situație cu jumbușluc, aș spune tricky, nu găsesc cuvântul. Dacă dăruiești ca să primești, nu este necondiționat. Trebuie dăruit cu adevărat, necondiționat, din inimă, indiferent dacă eu voi primi înapoi sau nu. Iisus ce spune? Ce spunea? Vindeți tot și urmează mie. Ce înseamnă asta? Adevărata cale este simplitatea. Dar, într-adevăr, din nou, nu este un lucru o să deținem. Putem avea bani, putem avea lucruri frumoase, dar cea mai mare putere spirituală vine din simplitate. Chiar și profesorul universitar Constantin Dulcan spune că Iisus nu s-a arătat Iisus nu s-a arătat niciodată într-un palat, doar într-o colibă. Știi de ce? Pentru că în simplitate descoperi divinitate. Da. În simplitate descoperi smerenia, în smerenie descoperi divinitatea, în divinitate aceea descoperi lumina divină, pentru că ai înțeles că poți dărui tot și în momentul când dăruiești, primești acea bucurie că dăruiești, acolo se întâmplă un miracol divin. Acolo primești niște lucruri pe care eu în momentul de față nu le pot explica. Pot doar să le simt și să fiu etern recunoscătoare pentru darul de a dărui. Darul pe care l-am primit, pentru că este un dar, să poți dărui în mod constant. Am învățat că dacă trece o zi în care n-ai făcut un lucru bun pentru o persoană, este o zi pierdută. Îți mulțumesc, și eu, Andreea, pentru umorile dinăuntrul tău pe care le-ai exprimat în acest moment. Îți mulțumesc și sper cu multă tărie că oamenii care vor urma și care vor urmări acest podcast pot înțelege că din zero se pot urca la nivel maxim spiritual și material și din toate punctele de vedere prin aceste 3 lucruri simple: atenție, intenție, recunoștință, gratitudine. Deci intenția este pur și simplu, mă gândesc la ce vreau acel lucru, dar el trebuie să fie cu adevărat un lucru ce e bine și ce e rău, adică să nu-mi doresc rău aproapele, că dacă doresc rău aproapele, îmi doresc rău mie. Dacă intenția mea este să fac rău cuiva, automat rău acela se întoarce către mine, pentru că, nu uita, uniunea în spirit. Noi suntem unul și făcând rău aproapelui îmi fac rău mie. Prin urmare, cât mai mult îmi onorez aproapele sau indiferent de intenție, vreau să fiu bogat, vreau să am iubit, vreau să fiu înainte, trebuie să fim noi bine. Și când vom fi noi bine, vindecați, vindecându-ne pe noi vom vindeca. Dăruindu-ne nou vom dărui și invers, da? Pentru că asta e uniunea în spirit. Un joc de cuvinte. Îți mulțumesc, Andreea, pentru tot. Eu îți mulțumesc, recunoștință eternă. Bucurii divine tuturor și să nu credeți nimic din ceea ce s-a vorbit aici, ci să verificați pe propria piele ce este de verificat, să vedeți ce puteți lua de aici, legat de simplitate, legat de dăruire, legat de smerenie, legat de tot ceea ce s-a vorbit aici și vedeți ce semințe puteți să luați din acest podcast și să plantați în ograda voastră pentru a vă dezvolta interior și pentru a vedea ceea ce vă doriți să vedeți. Succes în tot ceea ce faceți și să ne reauzim cu bine!